în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Sfinte Părinte Efrem, văd că zilele vieții mele se scurg într-o multe deșertăciuni și lucruri de nimic, care înaintea veșniciei nu numai că nu au niciun preț, ci aduc și o sândire a conștiinței. S-a îmbăxit viața mea în obiceiuri rele, în lene neștiință și uitare, și gândind la ceasul judecății mă cu tremur socotind că acolo nu voi mai putea minți pe nimeni într-un nimic. Vai mie că negreșit va veni peste mine și ceasul adevărului. Cu ce mă voi îndreptăți înaintea lui Dumnezeu și a propriei conștiințe? Domnul mi-a dat sănătate și nu am știut să o folosesc, iar de voi fi cuprins de boli, nu voi mai putea face aproape nimic din pricina multelor neputințe. De aceea alerg către tine, Dumnezeiescule Efrem, pentru am deschide și mie cale spre înnoirea vieții și am mă învrednici să domândesc de plină dezlegare a păcatelor mele aici, pe pământ, căci cu adevărat ceea ce este dezlegat pe pământ este dezlegat și în ceruri. Fii mie povățuitor întru toate ale mele și prin minunata ta prietenie și binecuvântare, fă împreună călător cu mine pe drumul întoarcerii spre Dumnezeu. Sfinte Efrem, fă ca toate acestea să se împlinească într puterea și numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.